La un nou episod. Eu sunt Andrei de pe canalul meu și astăzi, da, ignorați că mi-a schimbat iară inventarul. Uite inventarul meu frumos. Deci frumos inventarul meu. Uite, avem și acau ăsta. Chiar dacă e ieftin, se potrește, am zis că se potrește stickerul Wandering cu ăsta. Și l-am luat și pur și simplu l-am pus aici așa frumos pe el. Am găsit să-l cumpăr. Este nu merge să-l mutăm. De exemplu, după ăsta să-l nu merge. Asta. Și nu achiziție cea mai șmecheră. Lici pe care am prins-o la order. Le-am luat frumos la order. De aici mi-a picat fix ce vroiam. O echipăm. În schimb mai avem G2. Ce prost M4 Flock. Steel Grip. Ce mai avem mai nou? Uite, astea. Zap, Pixel, UMP Pixel, astea mai ieftine. Eu zic că e un inventar bun. O să-l păstrăm cam, nu știu, până ne plictisim de el. Sau mă gândesc să mai băgăm niște bani în joc luna viitoare. Luna viitoare o să bag 50 de lei, stai să văd cât gold vine. 50 de lei vine cam 600 gold. Mi-am cuțit, mi-am un Scorpio. Mie îmi place Scorpionurile. Nu ziceți că, uite bă ce sărăcie ești, că ți-i Scorpion, ce mai fiind cuțit în joc. Nu frate, pentru că mie îmi place Scorpionul. Nu știu ce, dar îmi place. Deci să vă arăt ce cuțit aș vrea să-mi iau. Ori mi-iau și Comando, ori Scorpion, Tanto, doar Dargheț ăsta sau uite ăsta. Și până la urmă m-am gândit și mi-iau un Stiletto sau un G-Comando. Astea trei, unul din astea trei mi-au. Stiletto, G-Comando sau Tanto. Dacă mi-iau Stiletto, clar mi-iau Viper. Dacă mi-iau ăsta, mi-iau, nu știu, Frost Nova. Și dacă mi-iau G-Comando, mi-iau ăla, G-Comando Augustin. Augustin. Sau, uite ăsta. Am și ori de la Erdungul. Sau Prismul. Da, până atunci eu mă gândesc la mănuși. Că de cuțite sunt convins ce mi-au, dar la mănuși mă gândeam. Bă, singure mănuși din joc care le vreau. Și cine poate să mă ajute. Deci cine vrea pe video ăsta îmi scrie un comentariu cu Insta-ul lui. Și dau follow toate alea. Ca să mă ajute și pe mine cu, nu știu, cu ceva. Să-mi iau și eu ceva frumos. Uite, unde? Eu mănușile astea le vreau. Unde e, mă, că nu mai le găsesc acum. Imortal. Uite ce frumoase sunt. Imortalul. Imortal se putrește cu toate alea. Deci, hai să vă spun ce o să facem meciul ăsta. Dă un play, TD match, un TDM. Și la fiecare kill făcut pe armă, arma va primi un upgrade. Adică facem un kill cu G22, de la G22 trecem la P350. Facem un kill cu P350, de la P350 trecem la altă armă. Uite, așa a revenit, deci am intrat la CT, luăm UPS-ul și ce facem? Mergem și noi la atac, trebuie să facem un kill măcar. Nu prea merge să faci kill cu UPS-ul. Dacă era G22, parcă mai merge. Ce prost, s-a încercat să sar și o pe aia. Haide. Bă, tu ăsta trebuie să ai bulan, trebuie să ai bulan mare. Să nimerești din greșeală, în cap, în ceva. Nu pot să dau kill-uri. Nu pot să fac kill-uri cu UPS-ul. Pur și simplu nu suport UPS-ul. De-aia nici nu joc pe el. N-am schimb pe el, n-am nimic. Joc G22.
Rămânem după ce facem un kill. Așa și am făcut un kill cu pusul. Mai facem încă unul? Nu mai facem încă unul. Trecem la P350. La asta chiar joc. La asta trebuie cel puțin să fac un sau două kill-uri. Fascinație. Spamming. Uite-l pe ăla, îl luăm. Ce prost îs. Veneam dincolo, putem să... Iată, știți cum o să fac. Mi-a furat kill-ul, șobolanul. Aici mi-a furat. Minus. Un kill. Nu e. Ce să fac? Aștept să scoată un căpățăran. E trag în picioare. Eu ce-am? M-am nebunit. Sau oricum schimbăm la beretat. Și băgați spawnul putere dezvoltat direct în față. Nu mai pot și nebunesc cu pistoalele, nu mai pot. Dude! PS. Facem acolo. N-a mers, mor. Am murit. Așteptăm să scoat. N-a mers. Tai o armă cu puține gloanțe. E gen FS-ul sau PS-ul. Nu e bine să spamezi. Între primul care spamezi butonul ăla de leață-ți dragii. Și ceva, sperăm că o să iau măcar un kill ca să schimbăm la Deagle. Să facem și noi mai multe kill-uri pe la spate. Mergem prin spatelor, sperăm că o să facem măcar un kill. Nu te cred ce proste s-am schimbat zona. Minus. Ăla și-a dat seama că vin. Și m-a luat șobolanul. M-a luat șobolozaurul. Schimbăm pe Deagle. Și vreau să treacă pe aici și luăm. Minus. De-aia din episodul ăsta m-am jucat doar cu pistoale. Efectiv, episodul ăsta am jucat doar cu pistoale. Nu ne-a ieșit, am încercat eu să fac un challenge, dar nu mi-a ieșit. Uite, am jucat doar cu pistoale. Și așa, probabil, în titlul ăsta scrie am jucat doar cu pistoale. Ia să vedem cât am luat. Plus 125. Plus că am câștigat, am luat ăla. Deci așa. Funny Sun Pack. Sticker pack. Băi, stai, eu mai am stickerul? Eu sper să mai l-am. Am un sticker, gen, care îmi place mie mult, cu Flamingo Chill ăla, îmi place mult Flamingo ăla, care chiar e chill. Așa că nu o să-l vând, nici nu o să-l pun pe o armă, pur și simplu o să-l țin în inventar. Să dacă mai iau încă unul, dacă mai am noroc și iau pe același, că îmi place mult rău, dați seama dacă îmi pică unde la scump direct îl vând. Îmi pică ăsta direct îl vând, dacă îmi pică ăsta îl vând, toate îl vând. Vreau să iau medalia, să ajung până la 21 ca să iau medalia. După aia până aici, uite, mie mi-a picat ăsta aici. Nu-mi pica și mie ăsta. Ăsta, uite, până la 30 mai dă un sticker. O, la 41 mai dă încă un sticker. Da? Iar atunci am picat Flamingo Chill. Aici sper să-mi pice și mie un ceva frumos, nu știu.
bubblegum. Și de aici clar ăsta îl vreau, Ce frumos zi. Și ăsta e frumos. Și asta e frumos, uite, e mișto. Asta nu prea-mi place, nici ăsta. Nici flamingul ăsta, astea două. Astea două sunt cele mai șmechere, mai ales ăsta. Deci dați și voi acolo un like și un subscribe pentru că dacă vă place contentul meu. Dacă nu dați like și subscribe, nu știu, vi se pierde contul de Brawl Stars. Hai, pa, v-am pupat, eu sunt Andrei, voi ați fost pe canalul meu. Ce nu dă like, e gay.